spus 50! Răspundeți imediat, că altfel pedepseală și vă spun lui părinții voștri. Doamna, eu știu, fac stai să mă gândesc puțin. Fac 200. Chiar am învățat. Doamna, eu știu. Fac 150. Doamna, eu știu. Fac 100, nu? Alex, e adevărat. Fac 100. Scriu aici pe tablă 100. Așa. Bravo, Alex. Acum toți elevii să meargă la camera de muzică imediat, că mâine trebuie la serbare, că mâine intrați în vacanță. Prieteni, acum trebuie să ne ducem la camera și să știți voi. Hai. Acum da. Acum asta. Auziți? Da, și gata. Acum trebuie să plecăm acasă. E ăla cu linii. Acum trebuie să... Nu știu. Acum trebuie să ne ducem noi cu trotineta până acasă la mama. Acum să luăm diploma de aici, adică testul, să vadă dacă e bine, că eu am luat nota 9. Pe ce clasa? Scrieți în comentarii. Nu e casa mea respawnă. Da. Ce? Te-a lovit? Ce tare freză ai, mamă, cea mai mișto freză, bă. Acum dăm respawn la casa noastră. Bă! Unde e? Repede. Bă, uitați-vă pe mine. Repede acasă la noi, parcă aici. Ia. Da. Ciuparu. Repede! Că este un avion! Da, îl strigam pe prietenul meu, care m-a ieșit nebunit după avioane. Bă, da. Bă! S-a făcut și seara, am stat la școală de... Bă! Ce mi-a dat hack? Ok. Mama mea este la muncă și acum o să mă duc spre ea. Am uitat. Scuzați-mă. M-am dus degeaba până acasă. Da, eu n-am casă.
Dar că am avut bani de trotinete. Uitați aici e munca ei. Eu dacă mai vine copilul ăsta să-mi arate tema, că altfel îi dau bătaie. Acum mai o să-i dau bătaie dacă nu vine. Prieteni, acum haideți. Unde e mama? Acum vine de acolo. Hai că îi scriu acum. O sun. Acum. Da? Mamă, unde ești? Că am venit. Sunt acolo însă în fața ta. Acum vin imediat. Bine, pa. Pa. Ia unde e mama asta? Aoleu. Aoleu, copilul ăsta. Acum. Ea mi-a dat copilul diploma. Adică nu. A luat top. Bine, pentru asta o să-i cumpăr gogoașă, cafea. Așa. Bine. Mi-a trimis asta. Bine. O arunc. Ok. Nu o să-i cumpăr. Oh. A dormit un pic pe picioarele mele, de mi-au amuțit picioarele o oră. O oră Nu puteam să le mișc. Nu mai puteam să le mișc. Și nu știu. Na. A dormit acolo o oră, după aceea s-a trezit, eu am început să plecă. Bă, vezi că ți arăt canalul meu de YouTube. Hai să... Bă, prieteni, acum eu mi-a trimis mama asta o cafea și o brioșă. Bă, mai găsit. Acum mergem acasă. Pa, mamă! Oh, nu! Am stat până dimineață. Bă, iar ăsta. Bă, dar dă-te. Uite, regele Acum s-a terminat episodul și vă rog să vă abonați, să facem 1.600.000 de abonați și 600 ca de abonați. Pa, pa! Stau aici la o prietenă și am un patru, care o cheamă Andrada. Vrei să-ți o arăt?